să ies de mașină, pentru că nu mai știu cum. Am vrut să cobor și să le fac poză, dar nu puteam să schimb ușa, așa era la discolul de mare. N-am putut să schimb ușa de la mașină să ies. Și mai și asta la fel, tot când am fost să vezi că asta e cum ar fi necuroasă? Da, de mare o lună, maxim. Când am fost să vezi și s-au asta și asta, deci, ce te determină în tine să lustri spectacolul lumii, lumii, nu local, deci lumea e lumea, că se vede toate expozițiile, toată lumea, ce te determină? Nu, să nu spun de la nu fi Petre, da. Da. Bine, da. E eu mi-am zis două expoziții geniale făcute de dar una era ferestre către cer și una era pusese în China, dacă nu știu. Și o făcuse la muzeul de artă. Da, la Chei. Da, da, la da. Chei, da. Fie, mai era muzeul de artă. Ce să vă zic, eu... Îmi ies chiar și la cea mai banală vizită în Georgia sau în Mărași și asta e chioșcu pe care, pe lângă care am trecut de 10 ori, poate în ziua respectivă vânzătoarea stă, se gândește la ceva. E atunci, exact, exact. Și că nu mai e un spectacol, chiar dacă nu e banală. Cum e? Un spectacol din film? Pe care e un ochi fotografic. Problema este că eu știu că ai scris de poezie. Am scris foarte puțină poezie prin liceu. Dar acum ai ajuns la poezie ochiului. Da, dar mai și scriu. Dar nu scriu ficțiune, scriu reportaje. Și confirmare de poezie, recunoaștere. Genul acela de poezie adolescentă. Dar revedere și succes mult. La fișele bune, dar cu bine. Și la mai mare și la afară. Băi, uite, la laurare. Nu, ca cât o facem. Uite, nevastă mea de șase. Nu întrebați-mă altceva. Acum mai mă țin și eu un pic de picioare, să fac o oră. La revedere. La revedere. Problema este cum mai trebuie la poezie, la poezie, ori și poezie este tot. Da, de acord. E o fotografie a sufletului care nu se vede. Da, aia, cum să vă zic, în liceu, în adolescență, scriam o poezie pe care astăzi n-aș mai uita să o scriu, mi s-ar părea ridicol, să, dacă mi-aș citi acum articolul, mi s-ar părea ridicol. Am trecut la o altă, exact. Da, exact, am trecut la o tot altă. Probabil la primăvara trecut e făcută poza asta, care? La voi, acasă, în țară, da. Aia de sus e din Grecia. Nu știu ce asta. Da. Da, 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 la fotografie. Mulțumesc, la revedere. Mulțumesc că ați venit. Cum te simți acum la o prima zonă? Ca peștișorul de aur într-un acvariu. Știți cum mă simt? Nu mă simt... Într-un acvariu, pentru că aici e acvariu. Așa e. Așa, nu, eu ți-am pus întrebarea ca să aud cum fungeți. Da. Nu mă simt îngolită când prezint fotografiile acestea. Nu ca o sirenă. Nu mă simt vulnerabilă deloc. Nu, ești însolzată. Da, pentru că eu de fapt ce am făcut, am luat intimitatea altor locuri, a oamenilor pe care i-am fotografiat, nu a mea. Eu am furat ceva de la ei, nu am destăinuit pe mine, știți? Știu. Așa am spus de mult. Merg pe stradă, iar cei care nu mă văd, văd numai imagine. Corect. E corect, da? Deci, gândurile tale
exprimată și în toate, era să zic, în toate postele astea, că nu, așa îi spun... Nu zicem fotograf. Nu, așa, nu, așa îi spun lui Cică, lui Cică, așa, pe Cică. Astea sunt niște poze, bă. Asta este o rețea în care nu poți să scăpi. Dacă ți-a rămas gândul acolo, nu poate să iasă. Eu le știu. Astea sunt pe plajă la Sulina. Dacă te duci... Nu, nu, nu. Nu, eu vorbesc despre Sulina. Bine, că le-ai fotografiat în altă parte. Astea sunt pe plajă la Sulina, pe tunelele. Astea sunt acolo. Eu le-am văzut, am copilărit acolo. Deci, nu, eu, e de o frumusețe stranie. Deci pe aici nu poți. Ești în Carapacea. Ești în Carapacea gândurilor. Tema. În Carapacea gândurilor și... Așa. Iar astea sunt... Da, nisipurile pistruiate cu sânge, cu maci. Da? Fetica nu trebuie să deci, astea sunt pistruiate, dar astea sunt pistruiate cu lacrimi de sânge, cum ai scris. Da, totuși o fază frumoasă. În toate pozele este. Culmea că e dedicat și când arăți un om... Problema este, Petrică, problema este că din nisip, din coarț, din nimic, ies flori roșii. Deci, iese floarea. Deci, nu pertinentă. Fotograful n-a vrut asta. Interpretul de după aceea. Da. N-a vrut, dar e poetă, în primul rând. Dar a surprins, deci... Păi cum? Nu trebuie, da. Din nimic să ies, să ias. Ai aflat la mână și simți să te duci spre asta, spre de ce nu te duci spre asta? Sau ce nu vedeam cu nouă obișnuit? Nu, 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 n-am văzut nici măcar, uite, eu mă duceam spre Sireasa, pe drumul negru, și erau măciulii de staieți, așa, mufulii, nimeni. Și uite, la mine poezia acolo, nu văd acolo, nu, nimeni nu fie, că chiar sunt poate că unii s-o opresc, uite, ce? Ce să adică să rupe. Dar nu, ce, mi-am prăfuit pantofi, hai să-i șterg. Deci, de la nu știu ori. Vreau să fac o evidență. Da. Deci, grad. Asta. Da, asta merge pe oale, acolo se le mare. Asta merge. Nu e la răsărit, dar nu mai merge. Cealaltă. Da. La bine că vine la asta. Asta. Care? Dar asta e bine să vezi. Nu mai e nervos. Deci chiar dacă i-a dat la noi, dacă i-a fost vorba de trebuie, inițial a fost vorba de trebuie. Asta mi-a trebuit să o pun. Nu, a vrut așa. Și mai e una, mă rog, adică... Nu, asta l-a pus el cu geografie. Pozele sunt frumoase, dar într-o expoziție face o selecție. Asta, de exemplu, avea... Nu, dar avea mai multe... Dar... Nu avea sursă de lumină. Mai avea un geam. Aha, de acolo. Era lumină. Mai era și o ușă deschisă. Și a deschis puțin poza. Poza. Da, a deschis-o, clar. Și a mai deschis. Asta arată bine așa împreună. Asta, da. Asta, da. Mie și asta îmi place. Și asta chiar trebuie, frate.
pe loc. Asta e un muzeu de artă. Foarte. Asta de acolo. Sau pentru cine a fost să vadă. Sau genul acesta. Da. Deci asta nu e, e dezaxat așa. Eu aș avea multe critică. Autocritică. Nu, dar a început să-și facă autocritică pentru ca să, nu, ca să uite critica ceea ce a zis autocritică. Și asta cu Veneția? Asta nu e din Veneția, asta e din... Asta da, asta este pe Florența. Știu codul, da. Da. Nu știu, da. N-ai ce era aici. N-a fost ziua aia ce. Nu fost... am mai eu. Nu mai aici sigur am mai. Da, da, dacă aveai. Nu mai făcut acolo. Ca să poți să iasă aici, să... da. Foarte greu în Veneția să faci pe manual. Erai pe, erai pe condor? Nu, e, n-am un răspuns. Nu, de un podest ceva. A, tu. Nu un podest ceva. Cu turul turistic, nu mă interesează, mă duc eu pe unde. Da, e că... bine. E frumoasă mina asta care mi s-a zis. Da, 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 da. Păi asta este pe Lex, pe unde da, trece bandola. Da, s-a făcut foarte des. Da, voi asta e bandola. Foarte umbră, foarte întunecat, era un... S-a dus cerul, da. Da, s-a dus... S-a dus rău. Cerul, s-a dus tot. Cam așa. Păi nu, ce dacă se duce cerul, gata. Și acolo, da. Ne prăbușim și noi, deja am început să ne... Aici la știința era, era o ușă pe care... Nu știu că au fost, eu, și pereți, și pereți jos așa, atunci ai scos în sus ca să... De nu știu, aici era un balcon mare, de aici să rea un balcon. Balcon ăsta e imaginar, că nu știu chiar dacă. În orice caz, deci, autoritățile orașului s-au gândit să exploateze turistic, nu e nici bărbă. Piesa lui Shakespeare este... Da, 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 da. Era un traseu până la Julieta, unde se rompeau. Nu numai la ușă, dar și înțelegi ce este să scrii și cu toate chestiile. Puteți să faci o chestie numai din asta. Păi despre scrierile lor. Păi despre inibioare, cu aia. Aici nu era ușă, nu trebuie la înăuntru. Jos, jos aici. Păi nu erau scrise. În afara curții interioare, eu am văzut scris aici. Dar nu, nu pe curățare de tip. Nu. Timpul ce mai avem aici? Timpul astea... cerce tot. Clasișul, așa. E asta, a, asta era? Era cu tot zgârie în mărul ăsta. Și ăsta dormea în... În parc. Cum se cheamă parcul ăla? Old Trace? Hyde Park. Hyde Park, da. Și dormea corporatistul așa și clădirea se vedea. Cred că era mai bine așa pe noapte. Da. Așa a pus la mijloc. Așa nu se numește. Asta e cu voi, cred că asta e drumul tău, cu oamenii, da. Cu astea. Și ăsta, omul cu cal. Da, da. Nu. Asta nu era liniște așa, nu era un copil, era un turist. Da. Mă rog, nu contează omul, contează la vecea vina, nu contează omul, contează calul. De fapt, calul este. O să ai surpriza pe parcurs, ce-ți place ție, da, da. Am avut surpriza asta, am lucrat în Grecia, am făcut poze la turiști. Și alegem ce curate, mișcate, tăiate poze. Da, mi se pare incredibil, da, așa, atunci expresia așa frumoasă, nu vreau, nu numai. Nu știu, deci acolo mi-am dat seama cum oamenii își judecă în chip și fel, adică nu... Asta sunt frumoase. Așa, era, era, era tot atelierul. Mi-a asta vreo. Asta? Mi-a asta. Mi-a asta frumoase. Și asta e frumoase. Mâine e asta. Dar cum e? De ce ai făcut? L-ai pus tu să-ți pună mâine? Nu, el. Da, da, el da, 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 eu i-am zis să... A, să-și pune el, da. E bine, sau, că am poate... nu prea... Da, da, că m-am gândit că el făcea dimensiunile sau ceva așa, gândea așa, se uita așa la om și... Asta e pe, dar cred că nu știu, dar cred că trebuie să le dai altă dimensiune, pentru că nu știu ce-am de la școală. Da, da, i-am văzut și eu pe aia. Nu, deci după poate să le dai. Când era, când avea bandajul... Știi de ce mi-a zis cerul ăsta?
Mi-aduce aminte de bine, eu nu îl supor pe Mircea din Istoria. Moartea citește ziarul. Cam așa, nu, eu. Asta stai săracul, e ca moartea. Da. Nu? Da. Deci ai... Câte sunt? 100 de date? Da, până închisă, dar... Păi da. Ea supraexpusă acum. Se vedea foarte bine, așa. Numai lumina aici și alea în spate și ideea era cu placăra aia, păi nu acum asta a stilet. Nu, astea sunt să le aleagă. Nu. Da, dar... Asta e. Ce scrie? Nu, ce scrie aici? E legat de casă. Casă. Trăiești, trebuie să dai spate. Nu. Cine a pus asta? Așa. Bine, trebuia... Le-au pus fetele de la muzeu, de ce zic? Bine, putea să fie și liber și oricum. Spada întreține viața, cam așa trebuia pusă. Dar genul ăsta de papuci aruncat a noastră foarte multe locuri. Nu, bine, asta e... Asta se duce, da. Care? Asta am văzut, m-am jurat și eu. Chiar și pe strada de asta. Nu e acolo, dar... De-aia nu știu cum ajung eu acolo, asta înțeleg. Nu, nu, pe de ce să fac așa și nu fac așa? Sau urcă pe stâlp? Urcă pe stâlp. Trebuie. Da, păi. Și mai place poza. Da, trebuie să ai o dexteritate. Trotuș. Deci asta e frumoasă cu... Dar trebuia puțin altă. Asta e... Da, e... Care vorbești de aia cu... Asta e... Asta e pe la... Strada Oradelor. Da, vedeți. Asta e nu, la... era altă lucrată. Eu am asta e la o casă de povenească? Nu, nu, erau foarte ce? Mari florile. Ce? Nu, dar nu, nu, iar aici, de exemplu, aici, la, apropo de încadrare, să zice... Am văzut aici, aici, de partea asta nu de ce? Așa aș putea. Adică culoarea, umbra, aici partea asta mea... Da, nu... Da? Mă, sigur, cum vrei să zici. Aia cu vagele... Și asta care... Ăsta... Care ar fi... Putul să fie... Ca nu fi așa, da? Da, păi nu... Hai, poți să faci asta, bravo! Bravo! Deci am zis, de 11. Acum, de 11, ok. Nu, păi așa e și dintr-un film. Ce poze deosebit. Una e bună. Asta... Nu ești ok. Ești ok. Ești ok. E deschisă spre cei care... Asta este frumoasă, dar nu dai acum. Aia e. Ce n-am avut? O lumină... Da, mai sunt la nu-i trebuia lumini, pentru că ăsta crește pe pământ negru. Da, mă rog, nu trebuie să dea niște umbre. Nu, nu trebuie, nu trebuie. Uite, asta spune pe cartea mea viitoare, care trebuie să iasă lumini. Nu, fii atent. Nu, la sfârșitul martie, începutul aprilie, este întoarcerea noi.